Țări în care femeile sunt supuse abuzurilor extreme și nu au niciun drept. Guatemala. În Guatemala, multe femei sunt omorâte fără motiv și nimeni nu este angajat în cercetarea infracțiunilor, deși adesea pot fi găsite scrisori sau alte bilete în care sunt scrise cuvinte pline de ură. Yemen. Aici femeile nu au dreptul la educație. Motivul este simplu, nu au timp. Fetițele sunt vândute începând cu vârsta de 7 ani viitorul lor soți, iar după ce sunt cumpărate, ele sunt lipsite de drepturi. Pakistan. Aici femeile sunt agresate, violate și nimeni nu le apără drepturile. Tot aici femeile nici dreptul la îngrijire medicală nu îl au și multe din ele nasc singure acasă. De asemenea, multe femei sunt arse cu acid pe față sau sunt bătute cu pietre pentru trădare.